acum intrăm la secțiunea conacelor și a morilor. Să vă prezentăm aici cum erau căsuțele meditele. Da? Vedeți? Zice domnul care cea de mâncare, era bucătăria. Da, așa este. Aici era camera de dormeau. Și cămăruța mică. Vedeți? Ce micuț era, foarte frumos. Da? Aici cred că era pivnița. Cred. Hai să citim. Colan de plai se numește. Vedem așa cum se vede toată casa. Foarte frumos. Foarte frumos. Aici butoile. Da? Acolo se făcea vinul. Străgurii, se puneau străgurii, da? Frumos. Acolo furcile. Moară de apă. Hai să vedem cum era moara de apă. Nu se punea grâu, porumbul, cred. Da. Se pentru pescari, barda, pălasele, albineritul. Da, stupii. Coloritul. Iar mai este pe aici o doamnă care tot ne încurcă aici cu video. Stați puțin, aici erau lăzile de zeste. Ce tare! Uite, aici veneau zestrele fetelor, se măritau. Roata Olandă. Aici făceau castroane, oale, câini. Aici era. Aici era totul natural. Vinul, pivnița, priviți, frumos. Dacă ar mai fi așa. Aici, cred că era fierăria. Da. Se lucra fierului pe vatră, la cald. Acolo era fierarul. Tot ce vedeți aici, îl făcea fierarul. Tot. Super. Foarte frumos.